Cred că eu doar caut, nefiind foarte sigur pe mine. Am început cu Website Story, care avea un fel de cinema, după care am trecut la Ursul, care a fost o altfel de poveste. Cai Verzi a fost așezată. Poate a urmat experimentul cu Deja Vu, cum spun francezii. Nu, acum București Non-Stop și aniversarea / confesiunea, că nu știm exact care va fi titlul final. Sunt două filme destul de clasic făcute. Mă interesează mai mult actoria. E o poveste care stă în picioare doar dacă voi avea niște actori foarte buni. Sper să am, din castul e terminat. Muncim să ducem totul într-o zonă destul de intens actoricească. De aceea și facem cadre destul de lungi. Încercăm să nu fracturăm, pentru că urmăresc să se încarce actorii cu această poveste, fiind teribil de plictisitoare altfel, pentru că totul se întâmplă într-un singur loc. E vorba de aniversarea unui bătrân de 94 de ani și acțiunea se petrece de la ora 1 la ora 5. Deci, neavând decât 2-3 exterioare, filmul poate să apese spectatorul. Și atunci, dacă nu e o partitură extraordinară de actorie, și sper ca să fie și din poveste, adică eu încerc să spun o poveste pe care vreau să o amestec așa cum îmi doresc eu, ca doar la final să ai toate elementele. Adică să nu poți să tragi nicio concluzie până nu ajungi la ultimul cadru al filmului. E mai bine așa. Deci, nu. Ce faci? Bine, ce să fac? Am venit să sărbătorim la bunicul. E incredibil cum s-a gata de viață. Ai adus și pe mine? Ce faci? Nu la ce faci. Te-a bătut, nu? S-a trezit mai și... Nu mai zic. Nu, aici te-a bătut, nu? Aha, și te așezi, aici te așezi și o privești de jos în sus. Perfect. Ca stai prea mult lângă ea, că după aia te așezai pur și simplu. Perfect. Deci te așezi aici. În primul rând mi-a plăcut scenariul, mi-a plăcut contactul pe care l-am avut din start cu Dan, mi-a plăcut personajul. E vorba despre Alina, care trăiește la Paris de 10 ani, este căsătorită acolo și se întoarce pentru aniversarea bunicului și, mă rog, ne dăm seama pe parcurs că ea, de fapt, vine încărcată cu alte probleme de ale ei, pentru că pretextul e aniversarea, dar toată lumea își dezvăluie problemele lui. Și nu în ultimul rând, dorința de a filma în România și în limba română și acasă. Așa e, te-a bătut, nu? Și cu râsul ăla mi-a plăcut, dar păstrează, te-a bătut, nu știu. Termină domnul scandal în casă. Și mi-a de la cum să mă bată. Deci ne-am pus că vreau și eu să o văd. Dați-i pus un chil de față. Nu mi-am pus un chil de fapt pe față. Mama, chiar că e ziua lui bunic. Bă, tu crezi că m-am născut ieri? Nu știu, că nu, e doar, o să fie doar de... El nu mănâncă. El nu mănâncă aici, nu vrea să mănânce, el vrea să... E un moment nasol și face ceva. Adică e o discuție, face ceva printre altele. Înțelegi? O să vezi că dă foarte bine. Personajul meu e un funcționar de bancă cu o funcție un pic mai înaltă, adică nu e chiar director prim, e un soi de directoraș. Adică nu e un ghișeist, e din ăla care are birou. Nu e nici vreo lumină intelectuală și nici vreo lumină sufletească. E un om ascuns, închis, mocnit, are lucruri nerezolvate cu el și cu trecutul lui, care zac în el de multă vreme și pe care atunci când le scoate într-o formă nu foarte frumoasă. Un personaj bun pentru un actor, da. E un personaj care îți permite să jonglezi cu stările. Și în momentul când ești înconjurat de actori atât de mari, e și greu să încerci măcar să nu te ridici la așteptări.
Mi-a plăcut foarte tare, chiar am renunțat la alt spectacol, la alt... Începeam acum, ar fi trebuit să încep niște repetiții la Teatru Act și am ales. Sigur că lumea se gândește că, dar nu de bani, să nu vă gândiți la așa ceva, nu. Pur și simplu era și rolul acela foarte, foarte frumos de acolo, dar m-a incitat scenariul. Am vrut să fac parte din echipa asta. Ca să o lași pe altfel, de atunci să încep să mănânci. Singurul lucru la care mă gândesc întotdeauna când lucrez e să folosesc vocea mea și să fiu cât mai aproape de vibrațiile pe care le am atunci când vorbesc cu mama sau cu sora mea, de exemplu. Eu cred foarte mult că e vorba de vibrații în meseria asta și e foarte important să vină vocea din același loc din care vine atunci când vorbim cu familia sau când vorbim cu oamenii apropiați, în situațiile cele mai normale, când suntem noi așa cu întreaga ființă acolo. Fiind și producătorul filmului, e drept primul film după foarte multe în care primesc sprijinul CNC-ului și mă bucur foarte tare că în sfârșit am atras atenția cu un proiect și am primit niște bani de la CNC. Totuși, obsesia mea de a putea duce proiectul la capăt mă face să mă gândesc la povești în care să se întâmple cam într-un singur loc, și ca să avem facilități de producție, totul se întâmple cam într-o singură zi, să nu avem multe costume, să nu avem multe locații, să nu avem multe decoruri, să nu avem transferuri cu multă lume, cu transport în alte locații și așa mai departe. Și dacă am plecat pe drumul ăsta, trebuie să o duc la capăt așa. Mi-aș fi dorit să fac filmul ăsta într-o vilă pe malul unui lac și jumătate din acțiune se întâmple afară, cum de fapt a fost scrisă. Povestea se întâmpla într-un sanatoriu, într-un azil de bătrâni, unde veneau toți invitații să-l sărbătorească pe acest bunic care avea nevoie de asistență în permanență și nu putea fi luat de acolo. Și atunci lucrurile se schimbau, aveam mult... Pe de altă parte, însă, mă bucur pentru că se îndepărtează de Festen al lui Thomas Vinterberg cât mai tare și rămânem în acest decor excepțional, după părerea mea. Adică am avut șansa să găsim acest loc în care să avem tot, absolut tot. De acum sunt mulți. Am pornit de la scenariu întâi, mi-a plăcut foarte tare scenariul, îmi place personajul, mă incită să lucrez cu Dan Chișu. Am avut doar repetiții de text, nu am apucat să lucrez, azi fiind pentru mine prima zi de filmare. Intervine un soi de mecanică controlată care face diferența dintre amator și profesionist. Noi, ca să încerci să-ți asimilezi niște trăiri, trebuie întâi să le trăiești de foarte multe ori, ca să devină ale tale, să nu fie ale unui om pe care scenaristul l-a scris pe hârtie. Ca să fie trăirile tale, trebuie să le trăiești de foarte multe ori și trebuie să știi traseul, parcursul și pe lângă repetiții, dublele îți fixează, îți cimentează anumite trăiri, gesturi, sau cel puțin așa funcționează. Știu că sunt actori care funcționează pe bază de improvizație, eu nu sunt unul dintre ei,
eu funcționez doar pe bază de repetiție. Și atunci, cu cât dublele sunt mai multe, cu atât pentru mine e mai bine. Ce vrei să îmi mă în țara asta de căcat? Personajul e foarte tensionat, dar este o persoană care nu vrea să arate neapărat ceea ce se întâmplă cu ea, e foarte secretoasă și se întâmplă lucruri destul de grave și e foarte puternică și încearcă să nu lase nimic să transpară. Și îmi place chestia asta, are o atitudine așa, în general, foarte demnă și bravează un pic și încearcă să păstreze aparențele, e foarte important să se știe că ea e bine și că a reușit, nu vrea să spargă imaginea asta pe care o au ceilalți. Ce a mai fost ciudat la această, când a venit propunerea asta, tocmai m-a întrebat cineva foarte serios și foarte, de ce nu mai fac film? De ce nu mai fac film? Și am spus, probabil că nu mai există nimic. Și a apărut Lisenin, nu mai există nimic pentru mine. Și uite că undeva, probabil că era deja pornit gândul, pentru că imediat a apărut și propunerea asta. După asta, după ce termin filmările, încep un spectacol de teatru. E un proiect foarte interesant, făcut cu ceva fonduri europene, cu norvegieni împreună, cu Ibsen, trei piese ale lui Ibsen, puse de 3 femei. Imediat, atent, gata? Hai. O secunde mai durează. Gata. Da? Hai. Liniște, vă rog, repetăm, atenție, acțiune! Vreau să fie o casă în care să simt molile și atmosfera anilor 50 când a fost luată cu mici elemente de moderne, tocmai ca să arăt că ei sunt împietriți, această familie sau sărbătoritul este împietrit undeva în ce a fost el în regimul trecut. Și lucrurile s-au trecut pe lângă el. Oamenii care vin au alte destine și alte preocupări și au alte accesorii moderne. Dar ei rămân în această casă prăfuită cu elemente din perioada aceea de postbelică. Deci e foarte bine, bine. Pot să pun asta aici pe cineva? Nu, că să aude zgomot. Nu mă zici. Bine, mă țin, dai sacul. Mai ai o gură și mai ai o gură, poate o bei mai încolo. Bine, bine. În loc de scobitoare, poate să mai exact. sipă... Exact. Haideți. Filmăm! Filmăm! Yes! Hai să facem retușuri. Așa. Hai să filmăm. Dacă nu iese, nu e pe peliculă, mai facem una. Eu mai vreau, mă. Dar le mai departe. Una mai... Aș putea fi pretențios și să vorbesc ca mari realizatori de cinema sau să fiu sincer, cum îmi place să fiu tot timpul, când se apropie cel mai tare de ceea ce am avut eu în cap în momentul în care mi-am dorit, când am scris această chestie, atunci se închide. Am tras multe duble pentru că este o secvență destul de lungă, e un plan secvență, adică tot, n-am vrut să tai deloc în ea. Mi-am dat seama, inițial am gândit-o în alt fel, dar văzând cum se încarcă actorii și cât de repede se descarcă în momentul în care intrăm în... Mi-am propus să o fac așa. Nu sunt foarte multe, nu știu cât am tras, 19, dar oricum, până nu e bine, știți vorba aceea, nu e gata când e gata când spun eu gata, cam asta ar fi. Deci e o chestie strict de momentul în care am hotărât că e cam ce-mi doream. Lumea din jur poate să aibă altă părere.
oricum singurul care decide este regizorul, așa că toate poți să greșești, să ți se pare că e gata și să nu fie gata. Deci, De fiecare dată descoperi câte o nuanță în plus pe o anumită vocală sau tai o anumită consoană sau o nazalizezi sau apeși pe o anumită silabă sau iei o pauză cu o secundă mai mult și atunci lucrurile astea pe care n-ai de unde să le știi la prima repetiție, nici la a doua, nici la a treia, după a 10, a 15, a 20, a 30, a dublă, încep să se așeze, încep să capete carne. Oricum la film, în general, sprintul e de 100-200 de metri. Când ai cadrul mai lung, te duci în acel sprint de 200 de metri, lucru care e benefic pentru actor sau cel puțin, din nou, ajungem la discuția asta, e benefic pentru mine. Sprintul pe 20 de metri, câteodată mi-e și greu să mă așez pe el, o replică, două, nu știi dacă s-a terminat sau nu. Și trebuie să știi foarte multe despre lucruri care se întâmplă înaintea cadrului și ce s-ar întâmpla după cadru. Când ai un cadru scurt. Când ai un cadru lung, dacă le și știi pe astea două înainte și după, parcă ai timp să te așezi un pic, parcă ai timp să respiri altfel, parcă ai timp să rostești astfel încât să fie inteligibil ce spui din punct de vedere emoțional. Să reușești emoțiile alea să încerci într-un fel să fie emoțiile tale, în loc să interpretezi. Asta cred că e moartea actorii interpretare, să te apuce interpretatul. Regizorul face bine, tocmai am mai terminat un scurt în pregătire care a fost un preview pentru lungul din primăvara viitoare, de care mă voi apuca. Un scurt de care sper să auzim în foarte scurtă vreme. Am venit din Japonia săptămâna trecută, în decalaj orar, am trecut prin Paris o zi și am venit aici pentru filmări. Am început imediat repetițiile. Sigur, mă ajută familia foarte mult, am noroc. Dar e obositor. Mai am și câteva drumuri la Paris de făcut pentru un alt film pe care o să-l fac în toamnă acolo și vor deja să pregătească pentru că e o echipă mare și sunt oamenii foarte ocupați. Deci va fi foarte, foarte densă luna asta, dar în același timp e așa o bucurie și sunt așa de fericită și locuiesc aici foarte aproape de locul de filmare și în fiecare vin pe jos la filmare și în fiecare dimineață când traversez cele două străzi, nu știu, am o plăcere nebună să regăsesc Bucureștiul dimineața la ora aia cu sunetele specifice, cu mirosurile specifice, e foarte emoționant pentru mine. Sunt foarte fericită că sunt aici. Liviu! Da, bre. Da, ultimul cu repetiție și pe aia filmăm. Da. Acum videoim. Acum registrăm ceva. Liniște, vă rog! Atenție, repetăm! Da. Să ca o babă cu da. E o bucată de pâine de la chetărici și o dai acum înainte, hai apuci. Așa. Și poți să filmezi pentru making of treaba asta. Da, să faci Hai să filmăm. Hai, gata? Mai o secundă, lasă-ne. Gata? Hai, vă rog. Anunțăm-ne când strânsă. Anunțați, da? Hai.